Așa. Mai dă ce mă pun eu pe burtă. Acest video poate fi vizionat cu sau fără prescripție medicală. Dacă apar manifestări neplăcute, vă rugăm adresați-vă cui vreți sau cui puteți. Ziua bună tuturor! Acesta este pasul Hai-Van sau pasul Oceanului și al Norilor din Vietnam. Este, zic eu, cel mai frumos pas montan din Vietnam. Dar cine sunt eu? Mă numesc Mihai, locuiesc în Vietnam și am parcurs peste 20.000 de kilometri pe șoselele din Vietnam. Dacă ai întrebări legate de asta, aș fi foarte bucuros să îți răspund. În acest video vei auzi adesea vocea camaradului meu de drum, Sorin, care în acest videoclip și-a asumat atât rolul de comentator semisportiv, cât și de cameraman, sau rolul de filmangiu, cum ar spune el. Și ce avem noi aici? În partea stângă avem Marea Neagră, iar în partea dreaptă avem munți. Mihai merge cu o viteză impresionantă de 20 de km pe oră. Celălalt individ, Cosmin, precum și cățeaua din titlu, sunt mereu prin jur pe undeva. Eu sunt pe motocicleta albă cu casca de aceeași culoare. Dar care este treaba cu acest pas? Uitați-l pe Mihai în acțiune! Incredibil cum se încadrează în curbă! Pune frână degeaba! Ei bine, pasul Hai-Van, Deo Hai-Van în vietnameză, care înseamnă pasul Ocean-Nor, cuvânt cu cuvânt, adică unde oceanul și norii se întâlnesc, este un pas montan lung de aproximativ 20 de kilometri pe drumul național 1A din Vietnam. Incredibil! Vietnam Rider în acțiune! Din nou Mihai este viteză, manu cică! Acest pas traversează lanțul Annamit sau Cheong Son în vietnameză, conectând orașul Da Nang la sud și provincia Thừa Thiên Huế la nord. Numele său a fost inspirat de ceața care adesea se ridică din ocean, acest pas fiind atât de apropiat de ocean. În prezent, ramura mai nouă a drumului național 1A include tunelul Hai-Van, cel mai lung tunel din Asia de Sud-Est, în timp ce calea ferată îmbrățișează coasta, trecând printr-o serie de tuneluri pe parcurs. Deoarece motocicletelor le este interzisă intrarea în tunel, rămâi cu o singură opțiune, ramura mai veche a drumului național 1A, cu alte cuvinte, pasul Hai-Van. Pasul Hai-Van mai este numit și mai simplu pasul Norilor, deoarece vârful pasului este adesea acoperit cu nori. Când vei ajunge aici, vei putea vedea și câteva ruine. Puteți afla mai multe din acest video care apare acum pe ecran. Cosmin intră în depășire, incredibil, uitați-vă ce viteză! Are cel puțin 160 de km pe oră! Îți recomand să începi de la nord, îndreptându-te spre sud, deci dinspre Hue spre Da Nang, pentru că astfel vei avea parte de mai multe peisaje mai frumoase, unde marea și muntele se îmbină. Păi, dar ce avem noi aici? Îl depășim pe Mihai! Și nu îl depășim pe Mihai! Merită să-l faci și invers, desigur, eu zic doar ce e mai bine. Oricum l-ai face, pasul Hai-Van este practic o serie de curbe de 20 de kilometri care sunt pură plăcere pentru un motociclist. Pe întreaga distanță ai pe o parte muntele și pe cealaltă oceanul, absolut superb. Îți recomand însă să ai mare grijă pe acest pas, pentru că deși nu pare extrem de dificil, poate fi foarte periculos din punct de vedere al traficului. Curbă deosebit de periculoasă! Mihai rămâne în urmă! Haide! Dai! Mihai intră în depășire! Forțează pe partea dreaptă! Incredibil! Linie întinsă! Linie dreaptă! Mihai câștigă la ruptură de... Te poți aștepta la un vehicul venit pe contrasens în absolut orice moment și în absolut orice curbă. Nu te baza niciodată pe linia continuă. Liniile sunt multe, viața e numai una. După cum se poate vedea în acest video, vremea poate fi foarte schimbătoare pe pas. De fapt, munții pe care îi străbate pasul Hai-Van sunt ca un zid, ca un perete natural care separă cele două climate principale ale Vietnamului. De aceea poți practic să ai parte de vreme total diferită în prima și în a doua parte a pasului, la mai puțin de o oră distanță. Poți avea, de exemplu, la nord toamnă-iarnă și la sud vară. În partea de nord va fi în general mai răcoare mereu, pe când în partea de sud va fi călduț sau chiar foarte cald.
Dacă vei străbate acest pas, ar trebui să știi câteva chestii. Venind dinspre Hue sau dinspre nord, nu vei găsi magazine sau cafenele până în vârf. Când ajungi sus, ai vreo 10 cafenele și magazine de suveniruri chiar în vârf. Vremea s-a schimbat brusc. Apoi, însă, în jumătatea de sud a pasului, sunt aproape încă 10 cafenele și toate oferă priveliști superbe ale imensului ocean și poate chiar a orașului Da Nang, dacă cerul este senin. Aici prefer să mă opresc eu. Nu te grăbi la cafea, bea-o încet, că merită. Eventual bea două, la două cafenele diferite. Incredibil, ce auzim noi aici este Mihai, a revenit în pole position. Pe locul de Cosmin, locul urmat de aproape de Mihai, iar pe locul 3 Zori, Mihai ca un cârnat. Dei. Mihai semnalizează un posibil abandon. În dreapta avem Băicioi și în stânga avem Da Nang. Invers. Legat de ruinele din vârf, la începutul secolului al XIX-lea, dinastia Nguyen a ales Hue drept capitală, iar Haivan, la peste 100 de kilometri la sud de Hue, a devenit poarta de intrare în capitală. Sub domnia împăratului Ming Ma, această trecătoare, Haivan, a fost construită și asfaltată și un grup de clădiri a fost construit în vârf, cu scopul de a forma o fortăreață militară solidă numită Haivan Quang. Cursa noastră se încheie. Prima etapă. Eu cum îl opresc, mă, că nu se mai vede nimic acum. N-am atins nimic. Nu știu, se închide sigur, dar merge pe dinainte. Oprește-l. Este Mihai și pe locul 2. N-am că am tot comentat toată cursa. Aici vei găsi multă lume oprită pentru poze, dar și cafenele, magazine diverse. Că doar aici este vârful pasului. Zău? Ia să vedem. Adevăratul vârf al pasului Haivan este, după părerea mea, un pic mai sus, vreo 2 km. Te poți uita la acest video asociat care apare acum pe ecran. Privind poarta Haivan Quan sau ruinele, vei vedea un drum de beton în dreapta ei. Acest drum te va duce la adevăratul vârf al pasului Haivan. Rămâi în viteza întâia sau a doua. Asta te va ajuta, dar nu va garanta că nu vei aluneca. Dacă motocicleta ta este grea, chiar și urcarea poate fi riscantă, pentru că, dacă trebuie să te oprești brusc, poate fi foarte greu să nu aluneci înapoi, în jos. Dacă nu ai suficientă experiență, mai bine nu o faci. De asemenea, poți parca la una dintre cafenele și merge pe jos până acolo. Iar acum, când a mai rămas ceva timp, să vorbim și de alte variante, să spunem, nemotociclistice, nu e un cuvânt, nu? De a străbate acești munți. În anul 2005 a fost dat în folosință tunelul Haivan, lung de 6274 de metri, scurtând trecerea la o treime și, mai important, îmbunătățind siguranța, pentru că vehiculele nu mai trebuiau să traverseze pasul. Datorită tunelului, acum se pot evita tronsoanele sinuoase, abrupte, pline de riscuri și incertitudini pe care le oferă pasul. Acesta este cel mai mare și mai modern tunel din Asia de Sud-Est. Pasul Haivan este însă în continuare considerat drumul principal pentru unele vehicule precum motociclete, vehicule rudimentare și unele vehicule cu marfă chimică, pentru că aceste vehicule nu au voie să treacă prin tunelul rutier. Motocicliștii nu au de asemenea voie să intre în tunel. Obstacole la tot pasul. Oh, mamă, vacă cu buiul ei. În concluzie, deși astăzi există un tunel ca o alternativă pentru pasul Haivan, iar terenul pasului este încă oarecum periculos, multor turiști încă le place să meargă pe acest drum pentru a se bucura de curbe și de priveliști. În același timp, n-au de ales dacă vor să meargă pe două roți. Acum să vorbim un pic despre calea ferată. La începutul secolului al XX-lea s-a construit drumul feroviar prin trecătoare la o altitudine de 100 de metri deasupra nivelului mării, cu o lungime de 21 de kilometri, care se întinde de-a lungul versantului muntelui. Aceasta trece prin 7 tuneluri, cu o lungime totală de 3290 de metri, dintre care cel mai lung are peste 500 de metri.
Îți recomand cu toată încrederea o călătorie cu trenul peste pasul Hai-Ven, datorită diferitelor peisaje și vedere ale oceanului pe care le oferă. Principalul avantaj este că această cale ferată merge mult mai aproape de litoral decât șoseaua. În unele locuri, dacă te vei uita pe fereastră și un pic în jos, vei vedea oceanul chiar sub tine. Este foarte simplu, se poate lua un tren de la Hue la Da Nang sau și invers pentru a face asta. Singurul dezavantaj al călătoriei cu trenul este desigur că nu te poți opri unde vrei. Am fost însă de 3 ori cu trenul până acum și voi mai merge pentru că, ca pasager într-un tren, pot pur și simplu să mă relaxez total și să privesc oceanul. Să privesc oceanul, nu coceanul. Cea mai bună oră pentru a străbate pasul este între 6 și 8 dimineața, dacă nu vrei trafic. Dar și între orele 11 și 13 este ok. Între 11 și 13 însă s-ar putea să fie foarte însorit și cald rău. Acest video a fost filmat în februarie și au fost câteva zile cu ploaie măruntă atunci. De aceea este destul de înorat. În general, pasul este foarte însorit între orele 10 și 16. În încheiere, ceva foarte important. Viteza sau vitezele din acest video nu sunt decât pe alocuri cele reale. De multe ori sunt la valori de până la 6 ori mai mari, dar și mai mici, până la 0,5. Totul pentru efect. Eu și prietenii mei luăm foarte în serios traficul și excursiile. Suntem mereu cu ochii și în față, și în oglindă, și în spate, mereu atenți. Nu facem curse și nu încălcăm legea. Spun asta pentru că sper ca tonul și comentariile din acest clip să nu îți dea impresia că totul este o joacă. Altfel, multă lume spune multe chestii despre traficul din Vietnam. Eu zic că până la urmă, dacă îți iei toate măsurile de precauție, va fi ok. Pasul Hai-Ven nu a avut o reputație bună în acest sens. A avut parte de un mare număr de accidente serioase, mai ales înainte de construcția tunelului. După aceasta, desigur că accidentele, cum am spus mai înainte, s-au diminuat mult. Cu toate acestea, fii mereu pe fază și nu te lăsa furat de peisaje, care sunt superbe. Oprește-te la câteva zeci de metri mai încolo, parchează frumos motocicleta că nu ți-o va fura nimeni și întoarce-te la locul respectiv și fă poza de neuitat. Nu te opri brusc sau fără să te uiți în oglindă, pentru că așa se întâmplă cele mai multe accidente, într-un mod banal. Succes și dacă ai întrebări generale sau despre pasul Hai-Ven, sunt ochi și urechi. Apreciez că ai vizionat acest filmuleț până la sfârșit și te rog să mă întrebi absolut orice în comentariile tale. Voi răspunde personal. De asemenea, te rog să-mi dai un subscribe dacă nu ți-e cubănat. Și pentru a te bucura de alte excursii cu motociclete și sfaturi de călătorie în această țară uimitor de frumoasă. Poate dorești să te uiți la altele câteva videouri despre Hai-Ven din lista Da Nang. Îți mulțumesc și sper că vom călători din nou împreună în curând. Până data viitoare, numai bine! Bă! Ne-a văzut, mă? Oh, dar ăsta e ori rău de tot, frate. Uite cum pe. Dă-i claxon. Cred că nu ne-ai văzut, e ori.